Ce oraș frumos! Ce oraș frumos! Fabrici și uzine! Cu plus, poate erau relațiile între oameni mai calde. Eram mai deschiși. Aveam timp, socializam mai mult, sigur. Acum, atunci puteam să socializez cu maestru, cu lăcătușul, nu era nicio problemă. Încerc și acum să socializez cu angajații. Numai că nu mai sunt relațiile identice, sau nici măcar pe aproape. Erau altfel de relații. Atunci eram toți tovarăși, toți camarazi. Acum, nu că n-aș vrea, dar nu s-au schimbat multe, nu mai socializăm. Adică eu n-am mai ieșit, atunci mai ieșeam cu secția. Da. Ieșeam la o petrecere, ne bucuram, beam un șpriț, asta era. Acum nu mai facem chestia asta. De ce? Adică o mai făceam până acum vreo 5 ani. Făceam ziua firmei. Ieșeam cu toții la restaurant și era ok. Era ok. De vreo 5 ani și fluctuația de personal a devenit foarte mare. Deci e greu să spui că ai o echipă ca o familie, așa cum era atunci. Azi unul vine, altul pleacă, cei care îi mai aveam, o mai ieși la pensie deja și mai țineam mesele astea până acum vreo 5 ani, cum v-am spus. În momentul în care, la un moment dat, am zis, dom'le, hai să ieșim din nou. Reacția colectivului sau a majorității colectivului m-a surprins puțin. Mi-a spus șeful, noi am vrea să ne dați cât cheltuiți la restaurant. Să ne dați banii și facem noi ce știm cu banii, fiecare ce are nevoie. Deci nu mai simțeam nevoia de a fi împreună ca un colectiv unit, așa cum. Asta cred că și din cauza fluctuației de personal. Nu ne dorim chestia asta, nu ne-am dorit niciodată nimeni, nu cred că niciun patron nu dorește să îi pleci angajați, să angajezi de alții, să-i școlești, să formezi o echipă. E greu de format o echipă, ăia în vârstă, care, mă rog, de vârsta mea sau mai tineri decât mine, au anumite obiceiuri, anumite cerințe. Ăștia tineri își doresc poate altceva. E greu să închegi o familie din 3 generații. Că avem de la 21 de ani până la 65. Eram cam toți la același nivel, din punct de vedere social. Vă referiți la bani? Nu. Cam acolo nu exista, eu știu, v-am mai spus chestia asta cu patron, cu angajat, cu noțiunea de, eu știu, e neplăcut să spun termen, dar asta este de slugă. E slugă la patron, nu? Așa să spun. Atunci nu eram slugi. Nu eram patron. Eram șeful lor, dar nu eram patron. Am înțeles. De multe ori aveam salariu mai mic decât un meseriaș, un lăcătuș cu a 7-a specială. Da? Da. Și atunci nu aveam nicio ce ascendent aveam eu față de angajatul ăla, că de salariu nu se punea problema, că aveam mai mult ca mine, veneam cu același tramvai. Eram cumva, era o uniformizare. Asta era și politica, nu puteai să te ridici mai mult, că îți dădea în cap. De-aia nici nu s-a făcut mare lucru în perioada aia. Adică s-au consumat resurse. Și
cel mai trist să consumăm resurse umane, fără să produci mare lucru. Am înțeles. Mulțumesc din tot sufletul pentru tot ce mi-a spus. Cu plăcere. Ce oraș frumos! Ce oraș frumos! Fabrici și uzine!